Tuturor, cu voi din nou este Amina și în acest videoclip o să pregătim brioșe. Este a treia zi, este a treia săptămână în care sunt în carantină și n-am ieșit din casă. Și uitați la ce am ajuns să filmez, da. Pentru brioșe o să-mi trebuiască făină, zahăr, lapte, un ou, o chestie cu care se amestecăm, ulei pe care o să-l topim în microunde. Așa, cafea pentru că eu n-am cacao și nu știu dacă o să meargă cu cafeaua, o lingură și o cană în care o să punem brioșa. Acum o să punem făină, o să punem 4 linguri de astea. Așa. Acum o să punem zahăr, tot 4 linguri, sau cum vreți voi, puneți mai mult sau mai puțin, cum vă place vouă. Așa. Acum o să punem un ou. O să punem acum tot 3 linguri de lapte. Hai să punem 4. Așa. Acum trebuie să topim uleiul. Ăsta. Uleiul. Și trebuie să-l topim. Și o să ne trebuiască 25 de grame de ulei. Deci am luat atâta ulei. Și acum o să-l băgăm în microunde. Și așteptăm până când se topește. Și uleiul este gata. Așa trebuie să arate. Așa. Și acum o să adăugăm și cacao. Bine, nu, este cafeaua. Acum nu știu dacă o să meargă cu ea, pentru că n-am cacao și o să adaug un pic cafea, nu știu cu ce. Să știți că rețeta asta am găsit-o pe YouTube și nu știu dacă o să meargă. Am zis și eu să încerc, de ce nu? Ce e asta? În fine, mai adăugăm. Așa. Cred că e de ajuns. Așa. Acum începem să amestecăm. Așa trebuia să iasă, nu știu ce să zic. Și hai să o băgăm acum în cană și după în microunde pentru 3 minute. Să sperăm că o să ne iasă, dar cum o bag, trebuie să o umplu pe jumătate.
Eu. Prima cană este gata, mi-a mai rămas și o să umplu a doua cană. Hai să deschidem microunde, să sperăm că nu o să se întâmple nimic rău. În fine, hai să o băgăm. Așa. Și o punem pentru 3 minute. Amina! Să văd ce mi-a ieșit. Au mai rămas. Aproape s-a făcut. Hai să așteptăm. Da, s-a făcut. Deci, mi-e frică să o deschid. Deci... O, Doamne! Au, e... Cred că ar fi trebuit să o bag încă puțin. Nu știu. Iau aici o lingură. O furculiță. Nu știu dacă s-a făcut. În fine, o mai bag un pic. Am scos-o, așa a ieșit. Hai să gustăm, nu știu ce să zic. Gustat-o, nu e cine știe ce, dar dacă aș avea cacao, cred că ieșea mai bine. Acum o să pun în a doua cană tot ce mi-a rămas și sper că v-a plăcut acest videoclip. Nu uitați să dați un like, un share, un subscribe pe acest canal ca să ajungem la 60 de urmăritori. Mai avem 5 urmăritori până ajungem la 60. Mi-aș dori foarte mult să strângem 60 de urmăritori. Vă iubesc și poftă bună!